Reabilitarea infrastructurii secundare de irigații nu are cum să lipsească din noul plan național strategic. Potrivit fermierului Constantin Soare, unul dintre marii investitori în agricultura din zona Dobrogei, este unul dintre cele mai importante puncte de atins pentru dezvoltarea și sustenabilitatea agriculturii. Vine cu mai multe explicații pe acest subiect într-un interviu acordat în exclusivitate pentru AgroTV. Ce n-ar trebui, domnul Soare, să lipsească din nou în PNS? Ce n-ar trebui să lipsească din punctul dumneavoastră de vedere? Unde ar trebui să meargă banii, în ce zone, în ce direcții, dacă vrem să fim performanți? Repet, nu cunosc toate condițiile care fac obiectul acestui program, dar ce n-ar trebui să lipsească? În primul rând, subvenționarea acestui domeniu. Deci să se acorde subvențiile necesare pentru ca producătorii agricoli să-și poată derula această activitate. Mă refer la subvenția pe suprafață. Apoi, prin celelalte programe, să se asigure sume necesare pentru, achiziția de utilaje, de instalații de irigat, de repunerea în funcțiune, dacă vreți, din punctul meu de vedere, îl consider poate unul dintre cele mai importante probleme pe care trebuie să le avem în programul național strategic, reabilitarea infrastructurii secundare de irigații. Cum bine știm, reabilitarea infrastructurii principale, care aparține de stat și este gestionată de ANIF, este reglementată de Programul Național de Reabilitare a Infrastructurii Principale de Irigații, hotărârea de guvern 793, care acolo și apreciem și salutăm acest aspect, că s-au creat modificări pozitive, în sensul că s-au alocat prin acest program 1,5 miliarde de euro pentru reabilitarea infrastructurii principale de irigații. S-a creat cadrul legal care să permită crearea de sisteme de irigații locale, foarte, foarte important. S-au alocat și sume, cum bine știm, este alocată prin programul care urmează 2023-2027, 100 de milioane de euro alocați pentru aceste programe, pentru aceste proiecte locale de irigații. Un lucru pozitiv, pentru că sunt situații unde producătorii agricoli, în funcție de sursa de apă pe care o au, pot să-și realizeze din surse prin astfel de proiecte, astfel de proiecte. Revin la continuarea măsurii 4.3, care înțeleg că în programul următor va avea o altă denumire, sper că nu greșesc, SR25, dacă nu greșesc, este denumirea noii măsuri. Înțeleg că sunt alocate 400 de milioane de euro pentru reabilitarea infrastructurii secundare de irigații. Anunțăm efectiv și oficial intrarea pe piața din zona de vest a Dicorland cu un nou punct de lucru în localitatea Remetea Mare din județul Timiș. Suntem prezenți cu tot portofoliul de produse, cu toți producătorii parteneri ai noștri, atât în zona de echipamente agricole cât și în zona de piese de schimb. Suntem deschiși, disponibili, flexibili, suntem exact cum vor fermierii să aibă un partener. Ne bazăm pe un stoc foarte consistent de echipamente agricole disponibile în permanență în toate parcurile noastre din țară și aș vrea să le reamintesc: cel din Galați, Parcul Central, din Braniștea, județul Galați, din Iași, Podul Iloaiei, Slobozia, localitatea Bucu și, exact cum am spus și mai devreme, Remetea Mare, județul Timiș. Stocul, într-adevăr, este un punct forte al nostru, diversitatea portofoliului și anume faptul că putem acoperi în totalitate nevoile fermierilor cu tipurile de echipamente pe care le avem în portofoliu. O structură de vânzări foarte numeroasă și foarte bine pregătită în momentul de față. Echipele de vânzări însumate la nivel național au ajuns la un număr de peste 65 de oameni de vânzări. O structură de sales support în spate care asigură în permanență consultanță tehnică și răspuns în timp cât mai scurt pentru orice solicitare.
echipe de service la nivel regional, mobile. Cred că nu ne lipsește nicio componentă din arealul solicitat. Pesta porcină africană afectează și zootehnia din județul Iași. Reprezentanții DSVSA Iași au luat probe din cea mai mare fermă de suine din județ și a doua ca mărime din Moldova. Dacă în urmă cu câteva zile nu exista confirmarea venită de la rezultatele analizelor de specialitate, acum, din păcate, a sosit și confirmarea. Ferma de la Belcești s-a pregătit deja ca să eutanasieze mai bine de 25.000 de porci. Reamintim că această boală nu afectează omul, dar reprezintă un adevărat dezastru economic pentru industria de suine. Care este situația în momentul de față, domnule director? În momentul de față avem confirmarea oficială a focarului de boală venită aseară, ieri după amiază, prin buletinul de analize emis de IDSA București. Drept urmare, tot ieri, în cursul zilei de după amiază de ieri, a fost convocat Consiliul Local de Combatere a Bolilor cu toate instituțiile implicate. S-a discutat planul de măsuri pe care noi l-am întocmit pentru a stinge focarul, că deja nu mai vorbim de prevenire, vorbim de stingerea focarului. Ce măsuri vor fi luate? Planul de măsuri a fost adoptat și s-a trecut la implementarea imediată. Noi ne-am constituit echipele de lucru care vor începe, au început deja, în această după amiază, uciderea preventivă, pentru că deja avem o mortalitate care a crescut destul de mult în ultimele ore. S-au luat măsurile pentru a începe depopularea fermei și stingerea focarului. Ne așteaptă o perioadă mai lungă de timp, sperăm în cel mai scurt timp să reușim să eliminăm toate animalele de acolo, să dezinfectăm, să stingem, astfel încât să luăm toate măsurile să nu difuzeze din acea fermă virusul și în alte părți. Despre câte efective de porcine vorbim? Deci aproape 20.000. Asta un efectiv total, cuprind scoate și tineret, cu cei mici, îngrășat, mă rog, eu mai multe categorii, dar un număr total 19.967, parcă erau. Exact, dar pe altă mai murit deja. Ce măsuri veți lua în continuare în cazul acestei ferme? Procedural, v-am spus, noi am început odată acolo, începem uciderea preventivă, tot ce înseamnă acest lucru și în paralel am constituit echipe în recursul zilei de astăzi, care pe o rază de 10 km în jurul fermei, pe toate localitățile care să aibă o rază de 10 km, vom trece la inventarierea exploatațiilor cu porci din gospodăriile populației și a porcilor și vom face și un examen clinic a stării de sănătate pentru a identifica eventuale alte cazuri de boală care din diferite motive nu au fost declarate sau nu se știe despre ele, dacă putem lua măsuri în cel mai scurt timp. Există semnale că apar astfel de cazuri și la alte ferme din județ sau la gospodării? Deocamdată se mai recoltează probe, nu avem de față alte informații, dar spus că în procedură de felul următor, în momentul în care se identifică un porc care are semne posibile sau care ar putea duce cu gândul că ar putea fi peste porcină, se recoltează probe de sânge și se analizează în laborator. În cazul în care se identifică porci morți, atunci se recoltează o gramă, un cadavru integral, la fel se merge spre analize. Deci, numai în urma unor analize putem discuta. După ce părea că parlamentarii se puseseră de acord asupra celor mai importante aspecte din legea arendei, se pare că telenovela legată de acest act normativ va mai continua o perioadă. În exclusivitate pentru AgroTV, George Scarlat, președintele Comisiei de Agricultură din Senat, a declarat că termenul minim pentru contractul de arendă ar putea fi scăzut chiar la 5 ani, după ce anterior deputații căzuseră de acord asupra termenului de 10 ani. Acest termen minim de 10 ani, chiar dacă această perioadă
clar creează o predictibilitate pentru ceea ce înseamnă pentru orice fermă, pentru orice fermier, pentru orice manager într-o fermă de agribusiness, unde poate să-și facă un plan de afaceri pe minim 10 ani de zile și înțeleg argumentele, din nefericire va avea un bumerang, am spus-o. Sunt deja din ce în ce mai mulți proprietari de teren și în special proprietari mici de terenuri care nu-și mai doresc să încheie contracte de arendă și vă dați seama, dorim să rezolvăm o problemă astăzi, reală în România, unde cei mai mulți dintre proprietari de teren depun cereri la APIA, clar, conform regulamentului european, dar moral, conform regulamentului, plata directă pe suprafață trebuie să o încaseze cel care lucrează terenul. În România, din nefericire, sunt foarte mulți cei care dețin teren și doar că depun cereri la APIA și încasează terenul pentru că terenul este lucrat. Cele două condiții cumulative prezentate de către regulament sunt îndeplinite de către acești beneficiari de plăți directe, dar în realitate nu sunt cei care lucrează terenul. Și în acest sens trebuie din nou reanalizată și colegii, cel puțin în discuția pe care am avut-o cu colegii deputați din Comisia Juridică de data aceasta, ei spun că ar dori să vină cu alte amendamente, chiar să fie și mai jos de 7 ani. Nu știu care va fi votul, clar în urma dezbaterilor se va lua, sper eu, cea mai înțeleaptă decizie și ar mai exista un minus a acestei teze în actul normativ cu privire la faptul că atunci când discutăm de vânzarea terenurilor, pentru că mai devreme sau mai târziu va trebui să ajungem și la acest subiect, arendașul având totuși drept de preemțiune pe de rang 4, în momentul acela vă dați seama, proprietarul va exista o presiune pe preț, întrucât dacă vrei să-ți maximizezi prețul pe hectar și un potențial cu un alt cumpărător în afara arendașului ar dori să investească în teren și o să întrebe, domnule, pe ce suprafață mai ai, pe ce perioadă mai ai contract de arendă? Pe 8 ani, pe 9 ani au mai rămas. Vă dați seama că nimeni nu mai investește asta să dea un preț corect pe teren, astfel încât să intre în a lucra terenul începând cu al 9-lea an sau cine știe chiar cu al 10-lea an. E o perioadă totuși îndelungată ca și, eu știu, ca predictibilitate pentru proprietarul de teren. Plus că, într-adevăr, ni s-au solicitat, sper, colegii de la cameră să reușească să facă un tip de contract care să fie anexă la lege, contract de arendă, astfel încât valoarea arendei să fie cel puțin actualizată anual cu inflația. Fermierii din România, Polonia și Slovacia riscă să intre în faliment din cauza cerealelor din Ucraina, care au invadat piețele țărilor de graniță, avertizează europarlamentarul Daniel Buda, cerând Comisiei Europene să ia măsuri în acest sens. Vicepreședintele Comisiei pentru Agricultură din Parlamentul European declară că eforturile agricultorilor ucrainieni trebuie apreciate și susținute, însă atrage atenția că toți fermierii europeni trebuie susținuți să-și vândă propria producție. Vin cu detalii colegii mei de la site-ul agrotv.ro. Comisia Agri din cadrul Parlamentului European a luat în dezbatere în această săptămână atât problema securității alimentare, cât și identificarea unor mecanisme prin care să se continue sprijinirea fermierilor din Ucraina. Potrivit europarlamentarului Daniel Buda, eforturile agricultorilor din Ucraina trebuie apreciate și sprijinite în continuare. În același timp, însă, acesta consideră că problema cerealelor care se vând în țările de graniță, respectiv România, Polonia și Slovacia, este una reală. Fermierii din aceste țări putând intra în faliment cu consecințe incomensurabile pentru ceea ce înseamnă securitatea alimentară, inclusiv la nivelul Uniunii Europene. Comisia Europeană trebuie să înțeleagă că aceste țări au nevoie de compensații și de forme de sprijin concrete pentru fermierii afectați. Altfel, suntem într-o logică destul de neavenită să ceri solidaritate, dar fără să ai grijă de proprii fermieri care pot ajunge conjunctural în faliment din cauza faptului că nu-și pot vinde propria producție la prețuri rezonabile. Spune Daniel Buda, adăugând că așteaptă răspunsul ferm al Comisiei Europene pe acest subiect. Așteptăm răspunsul ferm al Comisiei Europene, care nu se poate rezuma la a fi agent constatator în țările de graniță. Transmite europarlamentarul Daniel Buda. Puțin, dar bun. Așa este vinul argeșan din acest an. Dacă în timpul acestui an agricol viticultorii s-au tot plâns că producția este mult sub așteptări, mai ales în zonele unde nu există posibilitatea de a iriga, acum supărarea le-a fost îndulcită de calitatea mustului, care prevestește un vin excelent.
Seceta de peste an și-a pus din plin amprenta și asupra producției de struguri în județul Argeș, iar viticultorii sunt nemulțumiți pe bună dreptate, cel puțin din acest punct de vedere. Producția nu este foarte mare, dar este îmbucurătoare calitatea pe care o dă vinul în această toamnă. Mă bucur că am posibilitatea să vorbesc de una dintre cele mai frumoase producții din ultimii ani. Anul 2022, recolta lui 2022 este o recoltă foarte bună, cu un conținut de zahăr la kilogramul de struguri destul de mare, de peste 240 de grame, ceea ce va da o calitate și o tărie vinului și îi dă un buchet aparte, mai ales dacă strugurile a fost cules la maturitate deplină. Situația nu este singulară, la fel cum nici problemele cu care se confruntă viticultorii nu sunt deloc puține. Recolta a fost aproape la jumătate, ca și cantitate. Calitativ a fost destul de bună pentru struguri, cel puțin, pentru că au fost în secetă, strugurii s-au copt destul de bine, au acumulat foarte mult zahăr și deci este un vin și o strugure de masă foarte bună. Dacă ne așteptam la recoltă mai bună, clar că ne așteptam la mai bine, dar este din ce în ce mai greu. Și în primul rând mai greu pentru faptul că forța de muncă este din ce în ce mai rară, este din ce în ce mai scumpă. Și, cum să spun, după ce că e rară și scumpă, e și foarte pretențios. Adică îi dai și nu muncește de banii pe care îi dai. Dacă nu stai efectiv acolo, n-ai făcut nimic. Și atunci care este rezolvarea pe care o vedeți dumneavoastră? Ați încercat o colaborare cu, nu știu, cu liceele agricole, cu Universitatea din Pitești, care are secție de horticultură sau cu... Nu neapărat, n-am încercat în mod deosebit colaborări de genul ăsta, dar e destul de greu să intri într-o astfel de colaborare, pentru că via, de fapt, eu nu am aici. Eu am în Prahova. Eu locuiesc în Pitești, sunt piteștean de 40 de ani aproape, dar via am în Prahova. Și e foarte greu. Ce e cel mai greu? Până la urmă, ca să facem strugurile, ca să facem vinul, ne-am descurcat, cel mai greu este cu desfacere. Asta este problema noastră numărul. Dacă am avea desfacere cât de cât asigurată, totul ar fi ok și ar merge lucrurile, ar decurge altfel. Nu ne mai plânge deloc. Că la noi totul trebuie început, cum să spun eu, nu neapărat de jos, că de jos se muncește. Eu zic că eșalonul următor trebuie să facă ceva pentru noi. Deci cei care efectiv muncesc pământul și fac produsul grup, să zicem așa, muncesc de nu mai pot. De aici încolo trebuie să fim ajutați și noi nu putem singuri, clar. Dacă nu o să fim sprijiniți noi la nivel național, nu eu corpul strugurii, vorbesc de legumitori, pomicultori, toate domeniile, zootehnia, toate domeniile de activitate au nevoie de un ajutor, eu spun, destul de substanțial. Și nu ne mă refer neapărat la bani, că și aici ar fi o problemă, dar nu neapărat să zicem banii. Pe noi, dacă ne-ar ajuta, de exemplu, să găsim o soluție, să ducem ori strugurii la un preț corect, ori vinul, să ducem undeva, să fim ajutați să găsim o soluție de... Deci avem vin de calitate deosebită, nu avem o să-l dăm. Se spune că zootehnia este armata agriculturii. Zero viață personală, disciplină și muncă grea, mai ceva ca lucrul în minerit. Dacă fermierul care se încumetă să crească animale în România zilelor noastre mai e și primar de comună, atunci poate spune că a atins nivelul maxim de ocupare pentru 7 zile din 7 și 24 de ore din 24. Ovidiu Ghinea l-a găsit pe acest român și, dacă vreți să știți, este și antreprenor, are și culturi în vegetal și construiește și o fabrică de nutrețuri combinate. V-am făcut curioși? Haideți să-l cunoaștem! V-ați ales, practic, o zonă greu de gestionat. Zootehnia se spune că e armata agriculturii, adică disciplină totală, comparat cineva cu mineritul. Industria grea, exact. Industria grea. Aici nu ai sărbători, nu ai... Dar sunt obișnuit ca și primar. Primul lucru care l-am învățat în momentul, în 2012, când m-au ales cetățenii comunei Beșchierecu Mic, m-am dus să semnez și o statul și să fac, să-mi dau semnătura pe convocator. Și când m-am uitat acolo, m-am văzut, domnule, dar eu nu apar, ce se întâmplă? Am zis, domnul secretar, păi, dumneata ești primar 24 din 24, 7 din 7.
zic, frumos. Deci programul primarului ca și la zootehnie, nu contează. No, te sună și la 8 seara și la 2 noaptea, ferească Dumnezeu de un incendiu, n-ai program. Deci sunt obișnuit, așa că... N-a fost trecerea chiar atât de dificilă pentru dumneavoastră. Lucrați și teren, ce suprafață aveți în momentul ăsta? Pentru că încercați să integrați, îmi spuneați că faceți partea asta de zootehnie, aveți și partea de vegetal, în viitor veți avea și procesarea, practic duceți conceptul acesta mult discutat de la furcă la furculiță. Dacă tot ne-am apucat cu animalele, am zis hai să încercăm să luăm și niște teren. Oricum aveam niște terenuri cumpărate înainte ca și formă de investiție mai mult. Le lucrau alții, că na, le-am dat în arendă. Și încet, dar sigur, am început să achiziționăm utilaje, am încercat să înțelegem cum funcționează partea asta de agricultură, zootehnie, procesare și încetul cu încetul... Dacă până acum am lucrat în jur de 300 de hectare, acum chiar anul ăsta am reușit să mai cumpărăm încă 900 de hectare și încet, dar sigur, ne ducem așa spre o țintă de 1500-2000 de hectare, unde toată această producție va merge în FNC-ul, care îl vom vizita un pic mai încolo. Face parte dintr-o cooperativă cu colegi și parteneri fermieri din cele două comune, Beșchereg, Dudești, Noi. Familia mea, după cum v-am zis, încet, sigur, s-a retras din partea cu Casa Rusu și atunci ne-am reorientat cu investițiile în zona respectivă. Acesta a fost jurnalul AgroTV. Vă mulțumesc pentru că ați rămas alături de noi și oricând aveți nevoie de informații, vă invit pe platforma agrotv.ro. Rămânem aproape pentru că toți suntem egali. Până când începem să muncim. La noapte cerul va fi variabil, dar pe arii restrânse, cu precădere în zonele joase din vestul, nord-vestul, centrul și nord-estul teritoriului, vor fi norjoși, stratiformi sau ceață, izolat posibil asociate cu burniță. Vântul va sufla slab până la moderat, iar temperaturile minime se vor situa între 2 și 12 grade, mai scăzute în depresiunile Carpaților orientali spre minus 3 grade. Mâine vremea va fi în general frumoasă, cu valori termice ce se vor situa peste mediile climatologice specifice datei. Cerul va fi variabil, vântul va sufla slab și moderat, iar temperaturile maxime vor fi cuprinse între 14 și 23 de grade. Cum sărbătorești 10 ani de experiență? 10 ani plantare Tempo de mare viteză, 10 ani de inovație constantă, 10 ani de precizie remarcabilă de plantare cu mare viteză, noi sărbătorim privind spre viitor. În 2022 îi uram bun venit în familia Tempo lui Vaderstadt Tempo L1624, umplere centrală, care înglobează spațiu atât pentru semințe, dar și pentru îngrășământ, într-un sistem de depozitare central. În ultimii 10 ani, mii de fermieri și-au văzut terenurile agricole atingând potențialul maxim, datorită lui Tempo. Și un lucru este sigur. Noi abia am început. Vaderstadt, unde începe agricultura.